Gabriela e surd, înțelegeți-o, vă rog. Am nevoie de oameni ca tine să știi. Pe de parte mai înseamnă și respectul față de client. Și ne dorim ca cursul să fie un curs bun, să fie de o calitate maximă. Bianco, am nevoie de tine, Bianco! Faptul că cursul ăsta ține mult mai mult. Cel mai puternic nu ne Hai, mulțumesc! Nu mi s-a întâmplat niciodată ce mi s-a întâmplat aici. Și asta dovedește că eu chiar îmi doresc o comunitate tatuată. Sunt singur și plâng. Bună ziua, mă numesc Amadeu. Ce te-a făcut să alegi Obink Academy? Am ales cursul Obink Academy pentru că dintre toate cursurile pe care le-am căutat pe net și am căutat foarte multe, ăsta mi s-a părut cel mai bun, cel mai ok. Am încercat să trec prin toate variantele pe care le am în România și aproape de casă și sincer să fiu, prezența pe care o aveți voi online și prezentarea pe care ați făcut online m-a convins să ajung aici. Practic, meseria asta pot spune de aproximativ, nu știu, un an și ceva, 2, dar nu a fost foarte serios și m-am gândit că am nevoie să evoluez cumva, să trec la nivelul următor și nu puteam singur, avem nevoie de cineva să mă învețe. Am stocărit conturile voastre de TikTok și Instagram. Așa. Am văzut că sunteți foarte mișto ca și echipă și am zis că o să fie mișto și haideți să fac cursul aici. După ce m-am documentat mai bine și am văzut care sunt trainerii și care este experiența lor, asta m-a convins. M-a atras și durata, cât durează cursul, că în timpul ăsta chiar ai timp să înveți ceva, pentru că majoritatea cursurilor pe care le-am văzut durează o săptămână, 2 și consider că nu e destul ca să înveți o meserie. Oamenii de la salon și tu, nu știu, e un vibe atât de bun, încât am zis ok, o să merg aici. Am văzut foarte mult, să spun, performanță în domeniul ăsta la voi și mi-a plăcut foarte mult. În primul rând că este un curs acreditat, în al doilea rând tu, pentru că am auzit doar chestii foarte faine despre tine de la cunoscuți. Am zis că o să fac totul singur, până în momentul când am tatuat oameni și am văzut cât de greu este și am apelat la o persoană care m-a tatuat și pe mine, este tatuatorul meu și Robert și el este cel care mi-a spus de acest curs și am avut încredere 100%, oricum m-am mai documentat și eu și am decis să vin la Iași. Doamne ajută! Doamne ajută, tocmai din Mangalia. Din Mangalia. A fost un drum lung. Oricum am înțeles că tu ai să te retragi spre București. Da, asta vreau la București, dar vreau să mai rămân în Mangalia măcar un an. Foarte frumos. Da. Dacă nu plecai la București, crede-mă că te țineam la mine. Am nevoie de oameni ca tine să știi. Apreciez. Foarte bun. Apreciez. Foarte bun. Bravo. Mi-ar fi plăcut, sincer, un salon foarte frumos, oamenii mi se par mult mai ok aici la Iași față de partea asta de mare și Sper să aibă același și la București. la București cred că o să fie puțin invers, Smuț. dar na. Ce ți-a plăcut cel mai mult la cursul nostru până acum? De tine. Hai, mulțumesc! Și filmele. Colectivul, mediul, tot ce am învățat, am senzația că e o nouă etapă pentru mine. A fost viața mea până acum și de acum înainte. Simt că mi s-au schimbat așa foarte multe percepții, foarte multe... Asta e frumos. Pauzele țigară, Acum chiar n-am auzit, ha? Ce ți-a plăcut cel mai mult la cursul nostru, Gabriela? Cel mai mult mi-a plăcut la cursul vostru felul în care ne-ați spus să lucrăm, adică nu a fost așa, vezi că n-ai făcut bine, vezi că du-te acasă că nu te descurci. Am fost toți o echipă unită, am și râs, munca a mers mult mai bine așa, deci pot să zic asta, felul în care v-ați comportat. Cel mai mult la curs mi-a plăcut de tine. Mulțumesc frumos! Ești un om foarte, foarte fain și se vede că te dedici și că îți place și ție să predai, îți place să interacționezi cu lumea, cât te pasionează domeniul, s-au văzut foarte mult din experiențele pe care ne le-ai spus nouă, când ai explicat parcursul tău, adică mi-a plăcut
că ne-ai făcut să ne simțim ok chiar dacă suntem începători. Eu cel puțin n-am pus niciodată mâna pe o mașină de tatuat până să vin la curs și faptul că tu ne-ai explicat că ai luat-o fix de la cel mai mic nivel și ai ajuns în punctul care ai ajuns să faci chiar și Academie, să ai salonul tău, chiar ești un mentor foarte... Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos, doamna Sar, ok. mulțumesc frumos. Când a venit domnul Tufeanu, mi s-a părut că și el se implică enorm și pur și simplu nu doar vine și explică 2-3 chestii și de-aia ți și își vede treaba în continuare. Mi-a plăcut că atunci când te tatua, pur și simplu se interesa și ne răspundea la întrebări și era foarte implicat, adică mi s-a părut foarte tare. Atmosfera și cum am simțit foarte, foarte safe și că nu m-am simțit judecată nici de tine, nici de colegi. Beriți foarte bine tot procesul de tatuare. Nici nu mi-am imaginat că o să fie așa. Deci, absolut totul, de la creativitate, la practică, la teorie, toate emoțiile pe care le-am trecut aici cu voi, foarte frumos. Faptul că am învățat să tatuez într-un timp relativ scurt, pentru că, bine, cred că m-a ajutat faptul și că nu am încercat acasă, la modul să încerc, adică să-mi creez percepții diferite sau să mă duc pe un drum greșit și m-am dus din prima pe un drum corect și chiar am învățat foarte bine și asta cu shading și tot. Faptul că erai atent cu fiecare din noi. Cumva ne explicai, uite, aici e bine, aici nu e bine. Și Robert la fel a fost foarte atent cu noi și mi-a plăcut chestia asta. Care a fost cea mai mare provocare a ta până acum la curs? Ha? Ți-am zis să vorbești mai tare. Gabrielo! Care a fost cea mai mare provocare a ta până acum? De la curs. La curs, da. Așa, bun. Cea mai mare provocare a mea. Gabriela e surd, înțelegeți-o, vă rog. De urechi, nici noi n-am știut dacă scrie glumă, dar chiar e surd de urechi. Cea mai mare provocare a mea de la curs a fost partea cu Robert. Așa. Căci eu stăteam cam prost pe umbre și mi-a fost teamă că nu o să reușesc și sincer din cauza că mi-a fost teamă am și cam dat-o puțin în bară, dar e ok, m-am descurcat până la final, cât de cât. Când a venit Tufeanu, nu știu să lucrez umbrele. Nu prea am făcut umbre până acum și mi-a picat o leacă greu. Ora de geometrie. Da, e destul de greu să tatuezi un cub și să vrei să fii și perfect. Geometria, când am putut să trec peste ea, când nu mi-a ieșit. Cred că shading-ul, deși e chestia pe care vreau să o fac cel mai bine. Să fac umbrile. A fost foarte nasol. Nici acum nu-mi ies, dar o să-mi iasă. Interviul ăsta. N-am avut în viața mea atâtea emoții. Măi, dar eu nu iau viața ca pe niște provocări neapărat. Dar cum faci fiș? Iau ca pe niște experiențe. Atunci care a fost cea mai mare experiență dacă nu-i provocare? Na. Măi, acum pe plan personal nu are treabă neapărat. Mi se pare că ați făcut lucrurile foarte bine și dacă v-ați făcut treaba foarte bine și nu s-o simțit ca o provocare, nimic din ceea ce am făcut eu la curs. Dar pe plan personal cred că a fost partea asta în care a trebuit să mă împart între lucruri, între muncă, da, între job și curs. Adică Da, cred asta că e greu. a fost Asta e greu. provocarea mea și atât. Dar strict pe ce am lucrat și așa mai departe, nu consider. Cred că lucrurile au fost structurate foarte bine. Probabil testul scris. A fost un test greu. Da, a fost un test greu, dar dacă învățam nu era atât de greu. A fost un test greu pentru că l-am dat diferit, pentru că s-a făcut un concurs. Tura asta, pentru cei care nu știu. S-a făcut un concurs și am avut locul 1, locul 2 și locul 3. S-a bătut și pentru locul 4, pe care noi am oferit un pat de tatuator, un scaun de tatuator și un banc de lucru. La locul 1, ceilalți au primit câte un scaun de tatuator. Și testul normal să fie foarte greu față de tot ce a fost până acum la celelalte grupe. Îmi pare rău că n-ai fost printre ei. Da, aș fi vrut eu bancul ăla de lucru, dar nu s-a putut. Tu ai fost și cea care a câștigat locul întâi. Da, La examen. nici la asta nu m-am așteptat, sincer. Deși am muncit mult pentru asta. Cum ți-a schimbat perspectiva asupra acestei meserii, Marius Jucanu și cu Robert Tufeanu? La fiecare am avut de învățat foarte multe chestii. Cel puțin Marius Jucan, dacă mi-ar fi explicat cineva cum se face un tablou, 3 zile putea să-mi explice liniuță cu liniuță când n-aș fi înțeles, fără să văd cu ochii mei ce s-a întâmplat acolo. Stăteam și mă uitam în timp ce crea tabloul și de foarte multe ori am avut tendința să-i spun gata, oprește-te că îl strici.
Și e fenomenal omul, e fantastic. Și pentru mine a fost un șoc, adică nu am asta niciodată la ce a făcut până acum și face treaba asta de foarte mulți ani. Da. Iar Robert e foarte... E un personaj. Pentru mine, cel puțin, a fost un personaj. Mie mi s-a părut foarte interesant că e foarte dur și foarte blând în același timp. Îmi spune, cum ai spus, un ursuleț. Un ursuleț. Da. Da, pare foarte... Dar Robert Tufeanu este un om extraordinar din punctul meu de vedere. Și știe să transmită foarte ușor informația, foarte bine, înțelegi tot ce spune. Sunt doi artiști foarte diferiți. Fiecare are un stil aparte dar fiecare își poate pune amprenta destul de mult pe tine, fiindcă te face să te gândești la niște lucruri pe care nu le-ai pus până acum în perspectivă. La Marius am învățat faptul că nu trebuie doar să luăm, să copiem direct de pe net. Putem într-adevăr să ne inspirăm, dar să adăugăm și de la noi încât arta să fie originală și automat o facem și cu mai mult drag dacă e făcută de noi. Marius, mi s-a părut că ne-a oferit o altfel de idee în a privi arta, adică să nu mai facem totul ca la carte, să învățăm să ne prezentăm și ideea noastră sau arta noastră, să zic așa. În schimb, la Robert, sincer, am văzut că totuși trebuie să o iei foarte lent și să fie câtuși de perfect. Până acum nu m-aș fi gândit că așa trebuie să decurgă de exemplu, o ședință de tatuat. Mă gândeam că copiezi, ai terminat și a plecat, dar de fapt nu e așa. Deci m-a ajutat foarte mult chestia asta. Stăteam numai pe lângă el, încercam să văd cât mai multe și pur și simplu faptul că mă uitam la arta lui și descopeream din ce în ce mai multe chestii, mi s-a părut mindfuck, efectiv. Am învățat foarte multe lucruri de la ei și sunt niște oameni foarte interesanți să vorbești cu ei și chiar consider că m-au ajutat. Sunt amândoi niște oameni foarte minunați. O să spun că ai multe de învățat și de la ei. Experiența lor tot așa e uimitoare, cât de mult talent pot să aibă și cât de multă muncă au pus alături talentul ăsta ca să ajungă unde au ajuns. De Marius pot să spun că este foarte talentat la partea asta de culori, din punctul meu de vedere. Adică e wow ce poate să facă, cum a putut să creeze de la zero un tablou. Când eram aici ne uitam de la zero, era tot doar cu negru, cu ce a făcut fundalul cu albastru, nu mai știu ce culoare era. Și de acolo a început să creeze efectiv la portret simplu, a ajuns să adaugi până vedeai tot felul de chestii, demoni și alte lucruri. Și mine încep să mă surprins maxim, adică am fost impresionat. Robert mi-a plăcut foarte mult când ne-a explicat foarte bine, s-a implicat foarte mult să înțelegem, unii greșim, adică nu a fost o chestie generală să spun niște concepte, uite aici puteți să faceți așa, așa, să vă iasă realism ok. Nu, a venit la fiecare, ne-a spus, nu ții mașina bine, de exemplu, sau mai ștergi, mai pune mai mult tuș, apasă altfel. Adică ne-a dat niște explicații pentru fiecare persoană, pentru fiecare greșeală pe care o faci individual. Foarte mult, adică consider că am învățat mult de la ei și cumva mi-a plăcut faptul că au stat și au fost dornici să ne învețe și pe noi. Robert Tufeanu m-a făcut să înțeleg că realismul nu mai e greu decât credeam eu că o să fie. Chestia care m-a uimit într-un fel cel mai mult și m-a ajutat să evoluez și în desenul pe care îl fac eu e ideea de a face totul cu cap, fără a fi nevoit să treci peste mai multe locuri de mai multe ori. Adică să începi de la început cu o idee clară în minte și să continui astfel încât să ai cele mai bune rezultate. Am văzut modul în care se comportă și cum abordează ei tot ce ține de tatuat și tot ce ține de industrie și m-a făcut oarecum să fiu mult mai relaxat pe treaba asta, pentru că cred că ăsta e și răspunsul, să fii cât se poate de relaxat și de concentrat pe ce vrei să faci și foarte multă muncă în primul rând. Am prins foarte multe chestii, mai ales de la Robert, în ce privește stilul de tatuaj, mai ales că și mie îmi place realistic black and grey și răbdarea lor cu noi. Au explicat foarte bine anumite concepte. Mi-a plăcut foarte mult că au avut cumva, că a fost atent cu noi și au venit la fiecare să vadă cum lucrăm pe partea asta de umbri, pe asta s-a axat el cel mai mult și să ne dea sfaturi. Și eu au făcut foarte bine și el ceea ce a făcut. Din nou, mi se pare că s-a concentrat pe fiecare elev în parte și a dozat foarte bine
timpul și energia. Acum tatuajele văd mai mult ca pe o artă de când i-am cunoscut pe ei. Adică oricum o vedeam, dar acum o văd și mai mult. Pe lângă stat și privit cum domnul Marius s-a pictat, îți răspundea și la întrebări, vedeai și modul în care pictează, cum începe, cum face detaliile. Și la Robert am văzut cum te-a tatuat. El e Robert, el e domnul Marius, am înțeles. Și tot domnul Obi, nu? Și tu, domnul Obi, da. Continuați, vă rog. Și la domnul Robert am văzut cum te-a tatuat. Aha, cum a tatuat, mulțumesc. Foarte frumos. Wow! A fost ceva care te-a surprins la noi la curs? Da. Da? Ce? Deci eu nu mă așteptam să fie un curs atât de fain, adică eu mă așteptam să fie un curs simplu, unde vă vedeți voi de treabă, ne ziceți nouă așa, dar de fapt a fost fix opusul. Pe lângă că am mai repetat asta odată, ne-am înțeles toți foarte bine, nu mă așteptam să învățăm teoria așa de mult și pe mine m-a ajutat teoria asta foarte mult, adică sunt noțiuni noi pe care nu le știam. Mă bucur. Nu mă așteptam ca să decurcă practica și să, nu știu, să mă simt mândră că e așa bine începutul și partea de realism nu mă așteptam să fie așa de greu. Probabil tot, pentru că nu am venit cu așteptări, de fel nu fac așteptări și am zis că hai să vedem cum e și să ajung aici să văd efectiv cum e natural și mi-a plăcut absolut tot ce am văzut. Nu știu, m-a surprins energia asta de la toată lumea, că mă simt ca într-o familie. Da, sunt foarte relaxat și foarte așa, nu mă așteptam să fie așa de ok. Chiar îmi place foarte mult. Față de alte locuri mi-a plăcut vibe-ul din cauza că toată lumea zice că dacă ești tatuator trebuie să fii tare, trebuie să fii șmecher, trebuie să nu știu ce și cumva nu a fost pe vibe-ul ăla, nu a fost pe nesimțire, nu a fost pe chestii de genul ăsta. Care sunt cele mai importante lucruri pe care le-ai învățat la curs? Foarte multe lucruri esențiale legate de igienă și legat de practică, anumite tehnici pe care nu le știam, adică eu fiind începătoare, nu am tatuat niciodată, nu m-am documentat niciodată să văd cu ce se mănâncă. Au fost foarte multe detalii care mi-au deschis ochii în privința ce înseamnă procesul respectiv, dar nu m-au descurajat, m-au convins mai mult că da, aici trebuie, pe drumul cel bun. Sunt foarte multe lucruri pe care le-am învățat. Eu oarecum eram familiarizată cu igiena într-un salon, lucrând la un salon de cosmetică, dar aici s-au pus bazele mult mai mult pe igienă și am învățat foarte multe lucruri despre lucrul ăsta. Igiena e cea mai importantă, mi se pare. Munca la salon, pentru că am văzut în salon cum te comporți tu cu ceilalți și cum se comportă unul cu altul. Am învățat să tatuez și multe tehnici de tatuat, deși geometria la Robert a fost ceva. Să fiu mai extrovertită, să fiu mai lejeră așa, pentru că atrag clienți, că dacă sunt introvertită ca mine, nu atrag clienți. M-a ajutat foarte mult pe partea de blending, pur și simplu am început să o stăpânesc mai bine, pur și simplu am înțeles cum să potrivesc acele mult mai bine, pur și simplu cum să vorbesc cu omul. Adică nu a fost doar, uitați, trageți o linie exact așa, țineți aparatul exact așa și descurcați-vă. Pur și simplu m-a ajutat enorm să înțeleg cum să amestec, cum să lucrez cu toate tipurile de aci și pur și simplu să le încadrez pe toate perfect și să mă ajute să lucrez și mai repede. Cum ai descrie atmosfera la noi la curs? Foarte mișto. Relaxantă, degajată. Catering, distracție. Foarte relaxantă. Foarte friendly, mi se pare că aveți talentul ăsta de a crea un confort. Mai bine ca la creșă. E o atmosferă foarte plăcută, simte ca într-o familie, să zic oarecum. Știi că am mai zis chestia asta, că vin dintr-un mediu aproximativ la fel ca și comunitate și aici m-am simțit exact acolo, deci... Doamne, o atmosferă extraordinar de faină. Oameni foarte faini. Având în vedere că tu ai fost la foarte multe cursuri. Da, am fost la foarte multe cursuri, nu mi s-a întâmplat niciodată ce mi s-a întâmplat aici. Da, nu, atmosfera foarte faină, colectivul foarte fain,
și tu și colegii tăi extraordinar de profesioniști și în același timp foarte funny, foarte amuzanți. Știți să transmiteți informațiile într-un mod plăcut. Și altfel intră informația când e transmis într-un mod cum trebuie, da. amuzant. Și colegii de grup sunt niște oameni extraordinari și foarte talentați. Foarte. Eu am fost surprinsă câți oameni talentați pot începe cariera. Chiar sunt un fitu ochi. Există seriozitate, chiar înveți, nu-i, adică să spui să vii că treci timpul, iei o diplomă și pleci, nu. Chiar se învață și există și fun. Deci e o balanță faină, e o combinație perfectă. Foarte prietenoasă. Place așa că faceți întâlniri, toată lumea, hai să ne întâlnim, hai să vorbim. Cumva e atmosfera asta mai distinsă. Extrem de degajată, extrem de prietenoasă. La început nu eram nici eu sigură de cum să mă comport. Poate eu știu că am fost destul de retras inițial. Și cum am văzut și alți colegi de-ai mei, pentru că domeniul ăsta e o leacă impunător, să zic, e o leacă scary și tu arăți o leacă scary. Sunt un fel de sperietoare pentru mulți. Ți-ai schimbat părerea după ce m-ai cunoscut personal? Da. Înainte? Cum mă vedeai? Păi, înainte când ai ajuns așa, era și dimineață, cred că de te trezi și tu și erai gen, da, bună ziua, și să începem. Și îți dai seama, vai să acoperi și explicațiile inițiale, nu era loc de atât de multă glumă. Dar asta apreciez foarte mult la tine, că știi când să fii serios, știi când să glumești cu noi. Și mi-a plăcut foarte mult că tu ai vrut să faci alte activități cu noi, nu numai în cadrul cursului, să ne cunoaștem mai bine, să fim un grup unit. Mă bucur să aud asta. Sper că am reușit, dansar. Ai reușit, foarte bine. Cum ai defini ideea de a fi tatuator și ce înseamnă pentru tine a fi tatuator? Un vis împlinit. Wow, bravo, Lore. Chiar bravo. Mi-au plăcut dintotdeauna, mi-au plăcut tatuajele. Întotdeauna mi-au plăcut. Dar n-am avut nici curaj să-mi fac și nici curaj să merg mai departe în domeniul ăsta, probabil și din cauza oamenilor din jur. Tot timpul, ce e asta, nu e ok, nu e foarte important. Dar cred că am ajuns la vârsta că nu mă interesează părerea celorlalți. Și încep să-mi urmez visele. Cred că în primul rând contează pentru fiecare tatuator partea asta artistică, adică să simți că dai ceva din tine, nu neapărat copiezi ceva, că pui și ceva de la tine, că pui munca ta, că pui pasiunea ta acolo. Pe de o parte mai înseamnă și respectul față de client, adică să fii corect din punctul igienei, să fii corect din punctul prețului, să nu contezi numai banii. Adică pentru munca ta să fii muncă și corectă din partea prețului și pentru tine, dar și pentru client. Și simplu și complicat, adică pentru mine nu văd să fac altceva, pur și simplu, de când am început să mă gândesc la treaba asta într-un mod serios, de-aia am și ajuns aici. Nu mai îmi place altceva, știi? Am ajuns să nu mai îmi placă altceva, efectiv. Chiar cred că așa a fost și la mine. Un profesionist, artist pregătit foarte bine ca să expună dorințele și unicitatea unei persoane, așa privesc. Noi iau ca pe ceva light. Aici să bat cap în cap cumva ideea de a fi tatuator și modul în care aș dori eu să evoluez în această carieră. Nu mă văd neapărat ca un tatuator, aș putea spune full-time, dar cum am spus și într-o zi la curs, ideea mea cu care am pornit și pe care am vrut să o fac întotdeauna era să-mi expun arta pe corpurile celor apropiați. Eu aici mi-am găsit pasiunea, pot spune, mi-am găsit libertatea de a face ce vreau și ce-mi place. Nu mă mai gândesc că o fac ca pe o muncă, o fac ca pe o plăcere mereu. Să lucrezi cu oamenii, să faci ce-ți place, pur și simplu, dar să-ți dai interesul. Adică nu poți să faci ce-ți taie capul și cum vrei tu, pur și simplu trebuie să îți placă ceea ce faci ca să poți să îi dai omului fix ce-și dorește și să iasă chiar mult mai bine. Cred că partea artistică nu e atât de importantă în ceea ce privește tatuatul, cât e munca. Mi se pare că un tatuator muncește și trebuie să muncească obligatoriu foarte mult. Cel puțin personal, când am început să fiu tatuator, am văzut că nu e vorba doar de faptul de a face tatuaje și de a copia, e și vorba de a comunica cu persoana respectivă care vine la tine, să îl asculți și să-l ajuți să-și găsească un model cât mai bun. Și faptul că unii se mai plâng la mine, bine, unii mai și bârfesc. Deci e ceva super. Deci mie îmi place rău, da, mie îmi place bârfa.
Me too. Da, eu știu. I know. Stai că n-am nimerit încă o dată. Care a fost momentul în care ți-ai dat seama că ai făcut alegerea bună să vii la cursul nostru? Cred că de când am văzut primele ore de teorie, sincer, adică mie mi-a plăcut foarte mult cât de serios era Denis și cât de bine informat era. Mi-a plăcut foarte mult și faptul că s-a pus enorm de mult accent pe partea de igienă, dar și când am văzut că voi chiar vreți să susțineți tatuatorii la început și să-i ajutați cu sfaturi, să-i ajutați să deschidă un salon dacă vor. Chestia asta când am realizat că nu tu ca persoană și voi în general ca echipă nu vrei să dezbinați societatea și comunitatea de tatuatori. Noi vrem să o creștem și ne dorim să o creștem. Cel puțin din punctul meu de vedere, eu chiar asta îmi doresc. Eu mi-aș dori ca toți cursanții care trec prin mâna Academiei noastre să vină buni, să devină foarte buni. Pe viitor aș vrea să colaborez, crede-mă, cu absolut toți. Și dacă se poate oriunde din țară, ne-aș deschide dacă am avea cursanți buni și care să respecte anumite lucruri, să învețe din ceea ce predăm noi. Chiar nu ne dorim. Nu mi-este frică niciodată de treaba asta. Exact, adică este loc pentru toată lumea și voi ați încurajat foarte mult și pe mine și toți colegii mei să încercăm să nu ne fie frică. Să nu uităm că tu ai luat și un premiu, că ai câștigat. Da. Da! Da, a fost o motivație foarte bună pentru a învăța. Deși eu am învățat, cred că din timpul săptămânii. Mi-a plăcut și materia, dar ne speria și Denis Oleac, nu o să mint. Că au întrebat atunci niște colegi, niște întrebări din prima lecție, cred că a doua zi ne-a întrebat și eu am fost tot cea norocoasă să nu fiu întrebat, dar după am fost Oleac așa motivată, să zic. De când am venit aici îți dau avansul. Mi-a plăcut foarte mult de voi, adică vibe-ul cu voi a fost faptul că eram aici și ne-am jucat cărți împreună și nici măcar nu ne știam și eu nu eram încă neapărat oficial cursantă de-a voastră. Adică mi-a plăcut foarte mult să stau aici cu voi, cu toată lumea de aici, de la salon. Mulțumim frumos! Și faptul, și faptul că cursul ăsta ține mult mai mult față de orice alt curs pe care l-am văzut până acum. Nu sigură de restul, dar sigur nu ține așa de mult. Din informațiile care le avem și noi, da, spunem treaba asta. Da. Și faptul că noi aducem ceva în plus de fiecare dată și artiști noi. Și aducem artiști cu renume, cunoscuți, oameni foarte buni. Nu ne lăudăm, dar ăsta e cursul nostru și trebuie să... Ne lăudăm, că trebuie. Trebuie să ne muncim alea, că avem mușchi. A fost de la început, de când am văzut anunțul, o alegere foarte bună, este în continuare și o să fie în continuare, văd un progres continuu, nu regret asta, niciodată nu se regret. Când am lăsat creșa ca să vin aici. Dar cred că și în momentul în care după 3 zile m-am decis că eu pot să tatuez pe un om. Pentru că pe lângă lucruri esențiale pe care le înveți despre tatuat, primesc și foarte multe sfaturi de la tine. Învață și de la ceilalți tatuatori cum ar trebui să se comporte, disciplina. Învață mult mai mult decât, nu știu, să tatuezi pe piele, pentru că asta poți să faci acasă. Dar nu ai o bază solidă. Și aici o primești. Din prima, când ați început să predați, din prima mi-a făcut o impresie foarte bună, pentru că etapele de învățare au fost foarte corecte, nu știu, am simțit că e foarte corect ce faceți. Am avut parte de cunoștințe foarte noi, așa, și am învățat ce înseamnă să fii într-o comunitate de tatuaje, de exemplu, de tatuatori. Adică până acum n-am mai întâlnit experiențe din astea și faptul că am venit la voi, am văzut ce înseamnă să te împrietenești și cu alții care fac același lucru ca și tine, nu să ții dușmănie între care e mai bun și care e mai ai de steaua lui. Din prima zi de curs, când am cunoscut o parte din colegi, când am văzut atmosfera care este, când am văzut o parte din informațiile care se transmit, mi-am dat seama că totul se desfășoară într-un mediu foarte distractiv, dar totul este foarte profesionist. Totul este la nivel înalt. Ce le-ai spune celor care n-au curaj să înscrie la curs și de ce ai sfătuit să înscrie la cursul nostru, de exemplu? Deci strângă bani în primul rând? În primul rând strângeți bani. Pentru că trebuie. Sună de cel mai scump. Oricum, pentru cei care nu știu, noi am scumpit cursul.
Adică voi ați prins o variantă, ok? Noi am scumpit cursul deoarece avem foarte mulți artiști, o să mai vină alți artiști pe lângă artiștii pe care am adus noi acum și ne dorim ca cursul să fie un curs bun și să fie de o calitate maximă. Pe prețul crește calitatea. Categoric, mulțumesc. Poate este și frica asta de investiția banilor, este o sumă destul de considerabilă. Dar, în cadrul cursului, am înțeles treptat de ce a costat atât. Toate instrumentele pe care ne le-ai dat, toate materialele consumabile, munca ta, mai ales artiștii pe care i-ai dus, adică Marius și Robert sunt niște artiști foarte cunoscuți și... Totul se plătește. Exact. Și totul are un cost. Eu tot timpul am spus și am specificat tot timpul că foarte multă lume am văzut că ne-au mai dat mesaj din partea asta de hate, vorbim, că, domne, că e pentru bani, că toată lumea crede că o face pentru bani. Eu v-am explicat pas cu pas costurile pe care le-am avut, costurile pe care le-am la un curs și nu că nu pot spune că nu rămân cu nimic, rămân cu ceva, dar credeți-mă că e mult mai mari costurile. Adică am avut cursul care m-a dus bani de acasă și asta dovedește că eu chiar îmi doresc o comunitate tatuată să fie frumoasă și să crească frumos, știi? Oricum, ești în general o persoană foarte transparentă, mai ales din punctul ăsta de vedere, ai fost transparent cu noi și ne-ai explicat, cred că ne-ai spus la un moment dat și exact cât a costat fiecare chestie și da, eu cred că costul cursului este explicabil și merită această experiență în general. Merită și experiența întâlnirii, mai ales a lui Marius și a lui Robert, dar și experiența de a colabora cu tine. Cred că este important de menționat și faptul că la cursul ăsta nu sunt explicate doar niște chestii generale. Tu ai venit și ne-ai spus povești reale, ne-ai dat experiența ta adevărată și asta e un lucru pe care nu-l găsești oriunde. Adică nu oricine este dispus să-ți dea aceste tipsuri care, poate uneori au fost poate chestii pe care tu le-ai regretat. Dar tu ai fost sincer cu noi și ai vrut până la urmă să învățăm din greșelile tale și asta e foarte admirabil. Mulțumesc frumos, Dansa! Să vă înscrieți odată pentru că cursul a fost luat în serios, atât de diplome venind vorba, cât și despre cât învățați. Zic să nu mai așteptați. Să facă, efectiv să facă, deci nu să nu mai stea pe gânduri. Pur și simplu mi se pare genial și ar fi cea mai bună decizie pe care ar putea să o facă. Să o facă, am făcut-o deja, adică și cu colegii de la servici, când vorbesc cu așa de mult entuziasm cu cursul pe care l-am început și ei mă întreabă, wow, cum e acolo? Și zic, uite, dacă vrei să faci un curs, fă asta. Este de viitor și nu numai pentru cei pasionați, cel puțin, da, i-aș împinge de la spate cu drag să aibă curaj și să vină. N-au de pierdut absolut nimic, au de câștigat numai experiențe frumoase. Înveți destul de multe lucruri esențiale, nu ca cei care se apucă acasă și nu știu și latura mai puțin plăcută, poate. De exemplu, la igienă, la câte riscuri te supui tu ca și tatuartist, dar și pe cei din jurul tău, dacă nu știi să faci lucrurile astea corect. Au nevoie de curaj, că altfel nu vor face nimic. Trebuie să încerci, că probabil o să fie cea mai bună alegere. Cei care n-au curaj să înscrie, să nu aștepte până să-și urmeze visele de mai tinerei, să nu aștepte, eu am o vârstă totuși, dar trebuie să ai curaj. Dacă ei au măcar o fărâmă ideea asta că vor să facă lucrul ăsta, trebuie să-și urmeze visul. Aceștia au fost o parte din cursanții pe care am avut la grupa asta. Din păcate n-au putut să vină toți. Eu mă bucur foarte mult pentru părerile care le-au împărtășit cu noi. Nu edităm nimic, nu punem doar ce ne place nouă, punem exact cum s-a vorbit și exact ce s-a întâmplat. Ăștia suntem ca oameni. Cei care nu v-ați înscris pentru grupa din februarie, vă așteptăm cu mare drag. Sper de la grupă la grupă să avem momente mult mai faine și să ne simțim la fel de bine cum s-au simțit și ei și inclusiv noi. Am avut și eu de învățat la ei foarte mult, au contat și contează foarte mult părerea lor și faptul că când vin la noi, poveștile pe care le au ne motivează mult mai tare să-i ajutăm sau să-i învățăm să meargă în direcția asta de tatuată. Vă așteptăm cu drag în februarie, nu ezitați să vă înscrieți!